Trăia cândva, în adâncul unei păduri, un cărbunar pe nume Negruț. Era un flăcău înalt și voinic ca bradul. Trudea din greu ca să-și agonisească traiul, dar avea inimă voioasă și pe fața lui neagră de cărbune ochii îi rămâneau totdeauna senini și zâmbitori ca albăstrelele. Singura lui avuție erau bordeiul, securea și un măgăruș pe spinarea căruia încărca saci cu cărbuni ca să-i vândă fierarilor și făurarilor din cetate. Și într-o zi, cum trebuia voinicul nostru pe lângă bordei, auzi deodată tropot mărunțel de copite și foșnet viu de frunziș. Înaintea lui se ivi ca o nălucă o căprioară cu ochii înrourați, plin de neliniște și spaimă. Tremurând din toate mădularele, căprioara îi grăi cu grai omenesc. Voinice, ajută-mă. La tine mi-e toată nădejdea. Cum? Iată, uite, o șivine care grăiește cu glas de om. Asta n-am mai pomenit. Nu te mira, Negruț. Nu-i vremea acum să ți le deslușesc pe toate. Altă năzdrăvănie, mă știi și pe nume. Încă o dată ți lasă mirările, nu-i vreme de pierdut. Vânătoare pe urmele mele. Însuși împăratul e în fruntea alaiului și tare înverșurat și nemilostiv. Ajută-mă să mântui viața. Ascunde-mă undeva. Auzi? Uita și se apropie. De bună seamă că te ajută făptură oropsită. Hai, stai, intră aici, intră în bordeiul meu. Am să te acopăr cu o frunze de cetină, dar vine aici, ajută. Nici n-apucă bine flăcăul să adăpostească vietatea prigonită, ca alaiul vânătorilor se-și arătă în luminiș. Hei, omule! Da, ai văzut colind pe aici o căprioară? Maria ta n-am văzut. De ce să zic că am văzut dacă n-am văzut nimica? Ciudat! Aș fi putut să jur că încoace a luat-o. Iată, și câinii peste fire de întărâtați. De bună seamă, Maria ta! Omul acesta nu-i vrednic de crezare. Pe lângă asta mai e și lipsit de cuvință. Maria Ascultă, cărbunarule! De ce nu îngenunchezi în fața luminăției sale ca orice om de rând? Dar de ce să îngenunchez? Nu am greșit cu nimic, măriilor voastre, nu? Dacă nu-ți înfrânezi limbuția, ți-o astâmpăr eu cu teici după ceafă. Apoi, boierule, ușor e să ameninți de-a călare și cu paloșul la brâu. Ce vrei să spui, cărbunarule? Maria. Că de a avea o armă în mână ai cuteza să-l înfrunți pe prințul Vifor? Nu, nevrednic de viață e cel ce nu ridică brațul să se apere. Pe cât ți-e gura de slobodă, pe atât ți-e gândul de nerod, om fără minte. În jurul meu sunt oștenii cei mai falnici și mai cu faimă din toată împărăția. Uită-te bine, fără seamăn e puterea și strălucirea lor. Iar tu? Cine ești tu? Un biet pădurean. Privește și te înspăimântă. Cum oare ai gândit o clipă că-i poți înfrunta? Apoi pe toți aceștia deodată nu zic că i-aș dovedi măria ta, dar unul câte unul, mai că mă încumet. Nu e în toate mințile! Îl voi tăia acum pe loc fără zăbavă! Cere! Așteptați? Mi-a venit un gând. Ascultă, cărbunarule, de ești în adevăr atât de inimos, cum zici, vino la curte de azi într-o lună, când vor fi întrecerile cele mari, de lupte. Vino să-ți încerci norocul. Maria ta ne umilești, poftindu-l pe acest necioplit să lupte în rând cu noi. Am zis, e voia mea. Cărbunarul acesta ne va veseli de minune. Va fi măscăriciul întrecerii. Vom râde după pofta inimii de stângăcia și nevolnicia lui. Să mergem, vânatul ne așteaptă. Azi, spinte-mi! S-au dus. Hei, poți să și la iveală. Hai, ești ciută, sfioasă, nu mai e nicio primejdie. Hai. Îți mulțumesc, flăcăule, că mi-ai mântuit zilele. Da, puțin a lipsit să nu le pierzi pe ale tale. Asta așa-i. Amarnic se îndrăjiseră curtenii cei trufași. Nu mi-am plecat grumazul înainte lor și nu mă căiesc pentru asta. Așa se cuvenea. Dar nu știu ce mi-a fi venit să-i zădăresc, să mă laud că-i pot răpune. Eu ți-am șoptit în taină aceste gânduri, Negruț. Tu? Da. Bună răsplată, n-am ce zice. M-ai îndrumat spre laude de șarte. Acum n-am decât să trag ponoasele, da? Amarnic greșești, Negruț. Nu-ți laude de șarte. Ești mai vânjos și mai vrednic decât toți acești curteni la oaltă.
Fii încrezător. Mergi acolo unde te-a poftit Maria sa împăratul. Îi vei înfrânge, iar râsul lor se va preface în jale și rușine grea. Da, dar au cu toții arme de soi și platoșe de oțel strălucitoare ca soarele și splin de iscusință mânuirea paloșului. Iar eu nu am decât o biată secură știrbită. Dă-o pe tocilă, voinicule. Doar n-am să te învăț eu. Un tăiș bun, un braț puternic și o inimă neînfricată pot preface în țândări orice pavăză și orice trufie. Nu șovăi. Mergi la luptă și vei fi biruitor. Vei dobândi răsplata cuvenită. Ce tot vorbești? Nu râvlezi nicio răsplată. Cine știe, poate că văzând-o o vei râvni? Da, eu te-am întrebat și nu mi-ai răspuns. Cine ești tu, făptură măiastră, care le știi pe toate? Pătrunzi gândurile și chiar întâmplările nesăvârșite încă. Sunt crăiasa ciutelor, Negruț. Știu că nu aștepți vreo răsplată pentru binele făcut, dar nu pregeta să-mi asculți povața. Poate că așa îți vei afla norocul, după cum bine a spus Maria sa. Zilele trecură în zbor ca păsările. Iată că veni și sorocul hotărât de împărat. Se tot frământă voinicul nostru, se frământă, dar în cele din urmă, ascultând sfatul crăiesei ciutelor, își luă securea, încălecă pe măgăruș și porni la drum. Ajunse la curte chiar în toiul vitejeștilor în trecere. Împăratul privea înfruntarea curtenilor cocoțat într-un jilț de aur, avându-și de-a dreapta singura odraslă, pe domnița Iedera, cea cu obrazul ca luna, cu ochii ca frunzele și râsul de mărgăritar. Maria ta, iată-mă-s! I-am înfrânt pe toți. Am luptat cu Palușul, cu Sulița și cu Baltagul, rând pe rând. Nimeni nu mai putează să-mi stea împotrivă. Slăvit vei fi, prințule Vifor, ca cel mai viteaz între viteji. Eu însumi îți voi încinge spada aurită. Mi se cuvine pe drept, Maria ta, dar eu nu numai pentru atâta am luptat. Făgăduiala... Fii fără grijă. Un împărat își ține totdeauna făgăduierile. Am spus că domnița Iedera va fi soția celui ce va birui în luptă și așa rămâne. Vă poftesc pe toți la nuntă, cinstiți curteni! Nu te privești oare, prințule Vifor? Ce vrei să spui, domniță? Uite, privește câmpul. Numai leșuri, arme frânte și scuturi sfărâmate. Eu sunt biruitorul. Domnița a grăit cu dreptate, mărite prinț. După datină va trebui să aștepți până la asfințit, căci poate la strigarea crainicilor să se mai ivească vreun potrivnic. Nu cred să se mai afle unul căruia i s-a urât cu viața. Dar fie, voi aștepta să se împlinească datina. Soarele e gata să scapete, nu? Dar ce se petrece? Ce este? Ce se petrece? Flăcăul acela, cărbunarul, s-a înfățișat după cum ți-a fost voia. Călare pe măgar și cu securea la spinare. V-am spus eu că o să ne veselim. Priviți cât e de buimac și de bicistică. Ba, dimpotrivă, mie-mi pare voinic și chipeș. Chipeș, un cărbunar, un pădurean. Pe semne ți s-a tulburat vederea. Grăiești în totii. De bună seamă. Puneți slujitorii să-l alunge cu bețele pe nătângul acela. Ba nu, prințule Vifor. Făcând astfel, n-ar mai avea niciun haz. Eu l-am poftit aici să lupte. Ți-e potrivnic. Ți-ar de șagă, Maria ta. Cum o să lupt eu un vlăstar de neam atât de mare cu un biet sărăntoc fără nume și rang? Înfruntă-l! Așa e rânduiala. Hai! Ți-a pierit oare curajul, prințe Vifor? Fie, am să vă fac pe voie, dar să n-aștepte cruțare măscăriciul acela. Îl voi face fărâme să-l ciugulească păsările cerului. Hei, tu, Iată-i, s-au ciocnit. Dar ce văd? Din platoșa lui Vifor s-ar scântei ca din amnar. E tare pădureanul? Ia priviți, i-a smuls chivăra prințului. I-a sfârmat platoșa cu securea. L-a doborât. L-a doborât, nu pot crede ochilor. Prințul Vifor zace la pământ fără suflare.
iar cărbunarul e nevătămat. Voiai să te veselești, măria ta. Iată-l, Maria ta, se apropie. Da, se apropie. Maria ta, mă închin cu sănătate. Iertați să-mi fie că am răpus un războinic atât de plin de fală, dar așa e în luptă. Care pe care. Da, văd că l-ai răpus. Ești dibaci. Acum du-te sănătos la coliba ta. Iarăși mă rog de iertare, Maria ta, dar oamenii spun că înainte de luptă ai făcut un legământ și o făgăduială. Unde cutezi, netrebnicule? Ce-am spus, am spus pentru curtenii mei și pentru cei de neam. Nu cumva socoți că îmi voi da fata după un cărbunar nerod și spoit cu funingine? Lipsești în ochii mei! Și fii mulțumit că nu pun oștenii să te ia în șpânci. Dar, tată, a ieșit biruitor, tată. Adineauri spuneai, măria ta, că un împărat nu-și calcă niciodată făgăduială. Tu să taci, copilă fără minte, că-și n-ai cuvânt în fața mea, taci! Iar tu, sfetnice, de a avea o leacă de înțelepciune, n-ai îndrăznit să înveți un cap încoronat ce se cuvine și ce nu. Hai, cărbunarule, pleacă de grabă până nu-mi pierd sărita. Și se întoarse flăcăul tare abătut pe meleagurile lui. Însă nu doar nedreptatea și ocara îi împovărau sufletul, nu? Atunci, după luptă, domnița Iedera îl privise lung, iar luminile ochilor ei verzi îi săgetaseră inima. Dar bucuria de o clipă se prefăcuse în mâhnire adâncă și toate în jurul se păreau ofilite și înghețate. Zilele îi se scurgeau searbede și fără înțeles. Dar iată că, într-un amurg, cum sta el așa pe o lespede dinaintea grobniței cu cărbuni și ofta din greu, printre mesteceni se arătă iarăși ciuta năzdrăvană. Negruț, bine te-am găsit, Negruț. Am pornit tocmai așa, blândă crăias. Binele acesta eu nu doresc nimănuia. Știu, Negruț, știu că ai pătimit și mai ales că încă pătimești. Așadar știi. Vino-ți în fire, ești cruce de voinic. Domnița Iedera a început să tânjească din ziua când împăratul te-a alungat și te-a nedreptățit. Căci pasă-mi-te și tu i-ai căzut drag de atâta lacrimi cât te-a vărsat. I s-au întunecat luminile ochilor și zace aproape fără suflare. Cuprins de deznădejde, împăratul a făgăduit că o va da de soție celui ce o va tămădui. Îmi spune inima că tu vei fi acela, Negruț. Eu? Da. Cum oare? Cum eu? Nu sunt vraci și nu mă pricep la descântece și leacuri. Nu-i de trebuință. Va fi de ajuns să ia pe șpalmele cu gingășie pe tâmple și pe ploape. Se va tămădui pe dată. Nu-i leac mai bun decât dogoarea unei inimi iubitoare. Fără a mai sta pe gânduri de astădată, flăcăul porni întins spre cetate. Aflând pentru ce a venit, străjile palatului îi îngăduiră să intre, căci aveau poruncă de la măria sa să lase drum slobod tuturor vracilor și lecuitorilor. Împăratul îl întâmpină cu o față lungă și întunecată ca noaptea. Iarăși tu, cărbunarule, ce duh necurat te-a mânat încoace ca să-mi sporești supărarea ce mă bântuie. N-am venit să sporesc necazul, Maria ta, ci să ți-l alin de voi putea. Îngăduie să mă încerc și eu meșteșugul. Poate voi izbuti să o tămăduiesc pe domnița Iedera. Tu, un biet neștiutor trăit în bungetul pădurii, și-au încercat puterea tainică cei mai de seamă vraci, a căror faimă a ajuns până la hotarele lumii, dar a fost în zadar. Maria ta, eu nu zic că-s mai priceput decât înși, nu. Dar nu se știe de unde sar iepurile, nu? Flăcăul are dreptate, măria ta. Lasă-l să încerce, că tot nu ai ce pierde. Un firicel de nădejde mai este. Prea bine, fie. Vino după mine, cărbunarule. Hai, vino. Iată-o pe nefericita mea copilă. Privește, e albă ca un sloi de ceară.
Răsuflarea abia îi mai pâlpâie pe buze. Ochii s-au stins. Domniță Iedera, domniță Iedera. Cine mă strică? Eu sunt. Ce mâini de foc și de răcoare te smeartă fruntea ca o atiere. Visez. Ba nu, Aevea este. Viața mi se întoarce în trup. Lumina. Văd iarăși. Domniță. Negruț, ești aici? Sunt aici, bună domniță. Și mă scaldă bucuria ca ploaia, văzând cum ți se întorc iarăși bujorii în obraj și ți înflorește iarăși zâmbetul. Dorul meu, copila mea, ești teafără. Oh, cum se destramă norul întristării. Flăcăul acesta l-a alungat, tată. El mi-a dăruit iarăși lumina ochilor și bătaia inimii. Da. Te-ai dovedit iscusit, cărbunarule. N-am ce zice. Maria ta. Mergi cu bine, căci ți-ai îndeplinit slujba. Tot. Am făcut ce mi-a poruncit simțirea, Maria ta. Însă după câte cunosc, Maria ta ai făgăduit un lucru. Vrei să-mi aprinzi iarăși mânia, cărbunarule? Făgăduiala aceasta era făcută vracilor cei mari, în fața cărora se pleacă și fruntea împăraților, nu unui pădurean sărac și neștiutor. Dar, tată, m-a smuls din negura morții. Și nu e doar atât. Află că Negruț mi-e drag de mult. Taci, fată, destul sânge rău mi-am făcut din pricina ta. Maria ta, îmi pare că iarăși săvârșești o nedreptate. Ba, nici de cum. Cărbunarul acesta a curmat viața prințului Vifor. În luptă dreaptă, Maria ta. Dreaptă, nedreaptă, l-ai răpus pe cel mai falnic prinț din câți au fost. În schimb, ai lecuit-o pe domniță, așa încât ți-ai răscumpărat vina. Pleacă, țic, ești slobod. O clipă de mai zăbovești, dau poruncă oștenilor să te ridice în ștreang. Cu sufletul plin de drojdie amărăciunii se întoarse cărbunarul la bordeiul său. Stătea pe prag, cu fruntea sprijinită în palme, când, iată, se arătă din nou crăiasa ciutelor. Negruț, ridică-te. Ce? Înalță ochii spre soare, spre albastrul cerului. Da, îl văd întunecos ca pâcla ciută năzdrăvană. Îți știu amărăciunea. Eu însumi m-am amăgit. Trufia fără leaca împăratului s-a dovedit mai avană decât simțămintele părintești, decât recunoștința și legământul făcut. O singură dată mai dăm crezare, Negruț. De acum știu care-i calea. Doar un singur lucru e mai presus decât trufia împăraților, lăcomia lor. Du-te să-i faci un dar luminăției sale. Un dar? Pe semne râs de mine. Știi bine că singura am avuție e movila asta de cărbun. E tocmai ce trebuie, Negruț. Umple-o de sagă cu cărbun și du-o plocon împăratului. O să fac una ca asta. Va crede că îl batjocoresc. Va pune străjile să-mi taie capul. Tu fă ce-ți spun. Nu o să pățești nimic, vei vedea. Iar măria sa va fi prea mulțumit. Flăcăul urmă și de astă dată îndemnul crăisei ciutelor. Străjerii îl priviră cam cu bănuială, dar auzind că duce măriei sale un plocon, îl lăsară să treacă. Împăratul se uită la el cu ciudă și încruntare. Iarăși mi te arăți în cale, piază rea. Pe semne-ți cauți pieirea cu lumânarea. Ce vrei? Ce ai mai născocit? Nu vreau nimic, Maria ta. Ia ca ți-am adus și eu un dar după puterile mele. Tu? Un dar? Ce fel de dar? De saga asta, mărite împărate. Deșart-o colo, pe chilim. Să vezi, Maria ta, ăștia-s cam mărunței, dar am și alții mai mari, mai lucitori. Deșartă de sagă, am zis. Ce văd? Nu-i de crezut. Mărgăritare,
mărgăritare cât oul de hulubiță. Bine, dar asta e o comoară fără preț. Niciun ochi omenesc n-a văzut vreodată asemenea minunății. Mărgăritare, parcă ziceai, spune-mi, mai ai din astea multe? Maria, dar eu de unde să știu? Da, adică sigur, la drept vorbind, da, am destule, Maria ta. Grămezi am, da, uite așa, înalte și să tot fie câteva care vârfuite. Care vârfuite, grămezi? De mirare! Cum te m-am putut eu înșela? Te credeam sărac lipit. Tu ești mai bogat decât toți împărații lumii la oaltă. Hai, vino de-a dreapta mea. Stai, colea, să vorbim pe îndelete. Da. Va să zic că grămezi. Mormane, Maria ta, mormane. De bună seamă, le ții ascunse cu strășnicie. Le țin și nu prea, nu. Șiretule. Ascultă, am băgat de seamă că te uiți cam galeș la fata mea. Socota și șdercă și ei, iar da, inima, ghes. Tare m-ar bucura să-mi fi ginere. Ce zici? Maria ta, eu ce să zic? Să vină domnița Ietera. Ce spui, voinice? Ce spui? Ai amuțit? Maria ta, nici nu știi ce leac fermecat mi-ai turnat în inimă. Uite, eu sunt gata să mă lipsesc de toți, de toate mărgăritarele acelea, în folosul Măriei tale. Nu șuguiești. Nici vorbă, împărate. Poți să le iei când poftești. Iată-mă, tată. Negruț, dragul meu. Copila mea, poți să-l îmbrățișezi, că-și mă învoie să ți-l dau de sus. Mult m-am frământat eu pentru fericirea ta. Chiar mâine ursitul tău te va duce în strălucitul palat. Maria ta, eu n-am niciun palat. Șiretule, Mărite, tată, și iubitul meu soț, eu nu jintuiesc după castele și oglinzi. Mi-s de ajuns 2 ochi albaștri de cicoare. Te vei oglindi în cleștarul izvoarelor, domniță, și frunzele ochilor tăi se vor îngemâna cu frunzele mestecinilor de argint. Iubirea curată ne va fi podoabă. Soarele ne va polei pragul în zori și serile ne vor bucura asfințiturile de mărgean. Căprioarele îți vor pismui mlădierea și păsările ne vor fi dar de nuntă. Vino, domniță, Ietera. Flăcăul și domnița ieșiră din palat ținându-se de mână cu ochii înrourați de fericire. Iar împăratul îndată porunci să purceadă șirul de care pe urma mirelui. Marele fu uimirea cărăușilor domnești văzând grămezile acelea de mărgăritare în mijlocul pădurii, căci pasămite ciuda năzdrăvană împlinise totul cu șart, schimbând mormanele de cărbune în nestemate albe ca omătul. Aduseră carele vârfuite dinaintea palatului și începură să umple cămările subpământene. Iar măria sa, roșu la față ca macul, îi zorea cu mare asprime și nerăbdare. Mai repede, nătâncilor, și fiți cu luarea minte. Un singur bob, dacă se pierde, pun să vă spânzure pe toți. Maria ta, nu știm ce să mai facem. Am umplut tainițele toate și mărgăritarele nu mai în cap. Am grămădit aurul vistiei într-o singură cămară. Tot degeaba. Aurul, zici? Ce preț mai are aurul? Aurul e pleavă pe lângă mărgăritarele acestea fără seamăn. Aruncați aurul afară, pe uliți, pe tăpșan. Umpleți întreaga fisterie cu mărgăritare. Oh, cât suntem mari, de strălucitoare. Nimeni nu stăpânește asemenea comoară. Voi fi cel mai bogat împărat al lumii, cel mai puternic, cel mai steneț.
În noaptea aceea, împăratul nu lipi geană de geană din pricina nefireștii tulburări ce îl stăpânea. Abia se lumină de ziua că-și mână un curtean să-i aducă din beciuri o baniță de mărgăritare, să-și bucure ochiul cu limpezimea lor. Dar iată că trimisul se întoarce cât ai clipi galben la față și tremurând din toate mădularele. Maria ta, o nenorocire, o întâmplare de pomină, Maria ta. Ce tot buigui acolo? De ce nu mi-ai îndeplinit porunca? Iertare, Maria ta, nici nu cutesc să cresc. Îmi îngheață glasul. Nenorocire mare, Maria ta. Ferie e plină numai cu cărbun. În loc de mărgăritare sunt cărbuni. Cărbuni? Cum cărbuni? Ce fel de cărbuni? Iaca, din ăștia, Maria ta. Mari și negri ca pământul. Mărgăritarele s-au prefăcut în cărbuni, Maria ta. Blestem pe capul lui. Un vrăjitor. Cărbunarul e un vrăjitor, acum știu. Mi-a răpus cel mai bun războinic, mi-a luat fata, m-a șefuit, apoi lăsându-mă în sapă de lemn. Ajutor! Prinde stâlharul, vrăjitorul! Nu poți spune că te-a jefuit, căci doar Maria ta ai poruncit să se repede aurul în uliți. Eu însumi? Eu oare? Unde mi-a fost capul? Vrăjitorul m-a lăsat sărac. Sărac. Ajută-mă, dă-mi un sfat. Apoi sfaturile le-am dat la vremea lor, Maria ta. De acum tânguiele zadarnice. Maria ta ți-ai oropsit copila, ți-ai călcat făgăduiala și ai nedreptățit un om vrednic doar pentru că nu avea ranguri și avuții. Iar nestematele acestea nu puteau avea altă soartă în mâinile măriei tale. E prea firesc tot ce s-a petrecut. Căci tot așa, după cum doar neînfricarea și vitejia pot frânge oțelul cel mai tare, după cum doar mărinimia și bunătatea unei inimi iubitoare pot tămădui și alunga suferința, tot astfel numai mâinile harnice și binecuvântate de muncă pot schimba cărbunele în mărgăritare.